am urmărit un show pentru care s-a lucrat un an de zile, împreună cu socialiștii, domnul Ceban este aici de față, împreună cu PPI-știi, felicitări pentru asta, și cu ceilalți care și-au permis anumite lucruri. Câțiva dintre liderii acestora au enunțat niște lucruri. Noi i-am lăsat în pace să-și facă jocurile, să-i vadă lumea cât costă, ca ulterior să-și facă o impresie despre care sunt adevăratele intenții ale acestora în Consiliul Municipal. Cineva vorbea despre rușine. Și după asta îl durea capul, am văzut că se ținea de cap. Rușine este atunci când toată viața te numești democrat și te unești cu socialiștii să faci anumite jocuri. În loc să te ocupi de problemele curente ale municipalității, pentru care orășenii te-au votat. Alții cu ocazia asta și-au cumpărat costume noi. Îmi pare rău, au pierdut ocazia. În loc să discutăm peste 1300 de proiecte, după asta am să vă invit să le vedeți, care sunt pregătite pentru ordinea de zi, aceștia și-au pus în plan un singur proiect, referendumul. Și le-am spus din start că este o pistă greșită. Nu pentru că ne-am teme noi, dar pentru că consilierii au fost mandatați în Consiliul Municipal să rezolve problemele cetățenilor, nu să se joace. Cu atât mai mult că acest